Războiul dintre Ucraina și Rusia. Ce părere aveți dumneavoastră? Suntem mai chiar la doi pași de ei. Poți să ai păreri. Aici e o scârbă, o tragedie, nu-i părere. Înțelegi? Și păreri poți să ai despre uciderea de oameni, despre... O scrisoare care o trimitem către poporul Ucrainei, o susținere morală. Suntem cu dânsi împreună. Da, să-i susținem, măcar moral. Păi de ce nu? Ați dori să semnați așa o petiție? Cred că aș dori, dar ce să-mi doresc? Am succes. Vă scriu din Republica Moldova să susținem lupta Ucrainei pentru independență și suverenitatea contra ocupației și dictaturii rusească. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordăm un scut și o protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Doresc o colaborare strânsă între armatele noastre a Republicii Moldova și a Ucrainei. Recunosc că avem un dușman comun care de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat și Crimea, Donetsk, Lugansk, Zaporozhye. Interesantă întrebare, știți. Doar printre aceasta a trecut și Republica Moldova cândva prin ce trece și Ucraina. Dar despre armata noastră ce puteți spuneți? Nu vă pot zice nimic. Că noi avem o armată de 6.000 de soldați, adică este armată foarte mică. Și cum credeți, ar trebui ca să investim bani în armată, să avem o armată mai dezvoltată în caz de invazie, în caz de ceva, să ne putem apăra? Ascultați, 6.000 de oameni nu face nimic la forțele rusești, de exemplu. Hai, deci, din partea Rusiei, care iar partea primejdii. Nu facem noi nimic cu toată treaba asta. Chiar 60.000 să avem, tot nu mai reușim. Ca să ajungi la o armată concret, nu întrebește un buget foarte puternic ca să ne dezvoltăm. Dar ca să ne dezvoltăm, trebuie să ne dea ajutor cineva. NATO sau altceva, eu știu cine. Nu prevede o perspectivă la armata noastră putea face față invaziei Rusiei încoace. Doar în comun cu cineva, poate că. Dar despre dezvoltarea armatei prin intermediul NATO, ce părere aveți? Ar fi bine să fim apărați de către NATO? Nu vă pot spune nimic, eu să vă zic din NATO. Doar este un bloc militar, este un bloc militar defensiv, el nu atacă pe nimeni. Bine ar fi să fim neutri, să nu avem treabă nici cu. Putem lua exemplu Elveției? Este o țară la fel de mică, dar cu o armată destul de dezvoltată. Elveția e o țară foarte dezvoltată din punct de vedere economic. E poate și permite să pui o armată mai serioasă pentru a respinge oricare acolo. Economia e slabă la noi, când să fim o armată puternică, economia e slabă la noi. Dacă am avea niște fabrici, uzini, dezvoltate ceva, mașini, tractoare, altceva, să avem de unde îmbogăți o sondă de petrol. Da, ți-ar mai gândi la o armată ceva, da, așa. Dar conștientizați faptul că noi, neavând o armată puternică, suntem un stat independent doar pe hârtie. Pe hârtie. Dar cum? E desigur că așa e, așa și este. Noi nu suntem apărați, protejați de nimic, absolut. Neutralitatea noastră e egal cu zero. Este doar o iluzie. Da, nu ne apără. Dar nu sunteți de acord că să investească în armată? Păi, și normal că trebuie să investească în armată, și dar cum? Uite, avem o fel o petiție unde, așa cum avem nevoie de poliție, de pompieri competenți, așa avem nevoie și de o armată. Armată profesională, rezerviști pregătiți, tineret pregătit, cultura militară a Republicii Moldova trebuie să se schimbe, să facă participare în antrenamente militare. Patriotismul nostru e jos la nivel. E jos cu tăiatul patriotismul. Nu suntem patrioți. Păi s-ar putea ceva de schimbat, adică? Sigur s-ar putea schimbat. Mai vezi, dacă e un rus și 10 moldoveni, trebuie să treacă limba rusă. Însă noi dacă plecăm undeva în trebuie să cunoaștem. Asta este despre armată, adică, cum am mai spus, ați dori să susținem. Așa cum avem nevoie de poliți și pompieri competenți, avem nevoie și de o armată puternică. Armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineret pregătit, o populație antrenată și înarmată la nivelul Elveției, armament care poate fi cumpărat din străinătate. Nu poate să fie cumpărat, dar să fie doar produs la noi în țară, să creeze cu așa locuri de muncă și așa mai departe. Nu. Dar ați auzit despre cei care s-au închis canalele rusești? Da. Despre asta ce părere aveți? Uite, să vă spun cinstit, nu le-am urmărit acele canale de foarte mult timp. Nu pot spune nimic de ele, absolut. O să anumite noutăți false. Da, nu sunt la curent. Despre dezvoltarea armatei printr-o altă metodă. De exemplu, noi moldovenii avem aceeași limbă ca și limba română, ca și românii și așa mai departe. Aceleași tradiții.
Da, sunt de acord. Deci. Și o cale ar fi unirea cu România, O care cale deja ar fi este, foarte, deja este în Uniunea foarte Europeană. benefic ar fi pentru noi. Uni- Foarte un plus mare pentru unirea cu România. Deja este, Cel mai mare plus ar fi asta. deja este NATO, este în Uniunea Eu Europeană. n-aș vrea nimic, nici NATO, nici... Este NATO acolo. Dar noi NATO nu poate să fie. Dar dacă ne unim cu România, ar fi un lucru foarte bun.